Băi, așa ceva ce mi s-a întâmplat azi, de necrezut. De necrezut, pe bune. Deci cred că a fost singura dată în viața mea când mi-a fost rușine că sunt româncă, pe bune. Deci fii atent, trec în fiecare zi prin Austria. La întoarcere spre casă, e undeva la intrare în Germania, e o căsuță în care se construiește, bănuiesc că renovează ceva înăuntru. Iar afară în curte, e o curte așa micuță, era o stivă de 10, 8, 9, 10 euro paleți. Cine lucrează în transport sau în depozite știe despre ce vorbesc, știi ce înseamnă euro palet. Și de vreo 2 luni stă acolo, bai ploaie, bai dă zăpadă peste ei, în frig, în gheață, toate cele. Bă, păcat de palețe aia, pe bune acum. Mie întrebuiesc, din cauza asta voiam să vorbesc cu cineva dacă mi poate da. Și de 2 luni tot mă chinui să găsesc pe cineva acolo. În fine, nu am fără niciun rezultat. Astăzi, când m-am întors înapoi, era un nene acolo și zic, acum mă duc să-l întreb. Și parchez mașina în fața casei acolo și mă dau jos, îl întreb dacă vorbește engleză pentru că eu nu vorbesc germană, zice nu vorbesc, dar stai un pic. Se duce, întreabă pe altcineva acolo, dacă vorbește germană, zice nine. Ok. Zic, paleți ăștia, îi vreau eu. Zice, nine, it's mine. Adică sunt ai lui. Zic, ok, thank you. Și am plecat. În drum spre mașină, mă întreabă, zice, you Italian? Și zic, no, Romanish. S-a uitat așa un pic la mine, Romanish? Zic, da. Ok. Bye. Zic, bye. Și am plecat. Peste drum e un supermarket. Zic, voiam să aveam de mers până acasă vreo 200 de kilometri, zic, bă, să iau ceva de băut sau o cafea sau ceva. Și mă duc peste drum, parchez mașina acolo, mă duc, bă, cât să zic că am făcut la supermarket? Până în 10 minute, dar n-am făcut 10 minute pentru că era liber. Și, mă rog, am cumpărat, m-am suit în mașină și am trecut, știi? Și acum, tot trecând pe acolo, tot timpul mi-a rămas în reflex să mă uit la paleții acolo, dacă mai sunt, știi? Băi, ce zici, bă, frate? Deci 10 minute n-a durat, nu mai era niciun palet acolo. Bă, a luat paleții și a băgat în casă om. Bă, când a auzit de rumeniși. Deci așa prost m-am simțit, pe bune. Eu n-am treabă că sunt româncă, că sunt orice. Pe mine nu mă interesează ce... Mă rog, dar atât de mult m-am simțit jignită, cum să zic? Deci nu găsesc cuvinte să înțeleg, să vă explic. Zic, băi, băiatule, când a auzit ăștia de rumeniși,